Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Ia să vedem. Și avem un cavaler de cupe, o persoană romantică, iubitoare. Uite, avem aici așa justiția și turnul, ok. Și treiul de spade, uite, cineva care e disperat aici, e o persoană cu inimă frântă, e o persoană care are parte de o pierdere, cineva care poate se află într-un moment de dreptate divină. E ca și cum cuiva nu mai merg lucrurile. Pentru alții poate să fie și faptul că vi se cere în acest moment să ieșiți poate chiar dintr-o situație complicată. Poate e vorba de un loc de muncă, poate este vorba despre o colaborare, un proiect. Justiția totuși aici vorbește despre a lua hotărâri înțelepte și ce mai văd eu poate să fie și un fel de dreptate divină, pentru că ceva se dărâmă aici, da? Ceva nu mai poate funcționa. Cavalerul de cupe avem aici, în plan personal. Un personaj foarte romantic în viața ta, foarte creativ, iubitor, sensibil, răbdător, dar este și o persoană căreia îi place foarte mult așa să zboare din floare în floare. Este vorba și despre cineva care se gândește la tine din punct de vedere amoros, dar poate avea legătură și cu faptul că aveți aici pe cineva destul de dur. Pentru că, uite, avem 10 de spade. Un sfârșit. Da? Deci e ceva legat de un sfârșit. E ceva legat de o situație care se închide. De asemenea, putem să discutăm și despre un moment în care e posibil să aflați despre o oarecare suferință a cuiva. Hai să vedem ce spune acest tarot. Eu cred că în unele cazuri este vorba despre o prietenie sau despre o poveste de iubire care se finalizează. Și avem așa, îndrăgostiții, nebunul și 7 de monede. Da, dragilor, aici acest cavaler de cupe e veșnic îndrăgostit, e ca și cum lui îi place partea de început a unei relații, unde există iubire, unde există atracție, unde există trăiri intense. Poate omul ăsta se gândește aici chiar la o nouă persoană, la un nou început. De asemenea, poate să fie vorba și despre un personaj mai diferit. Uite, da, poate să fie, uite, și cineva căruia îi se dărâmă, da, această construcție. Ia să vedem 10 de spade. Și avem așa, împărăteasa și marea preoteasă, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Posibil aici să afli niște vești importante legate de o femeie. Sunt vești care fie țin de bani, fie sunt vești care țin de partea secretă a vieții. E ca și cum aici femeia asta îți dă niște sfaturi, femeia aceasta îți dă niște informații. În alte cazuri poate să fie și faptul că alegi să închizi ceva, alegi să pui punct la ceva. Nu? Mai vreau un mesaj. Eu văd aici multă maturitate în comparație cu acest cavaler care e foarte imatur din punct de vedere emoțional. Uite, avem regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu săgetător. Deci aici este clar vorba despre un sfârșit care ține de acest bărbat. Omul ăsta trece prin niște schimbări. Nouă de cupe, uite, este o persoană cu foarte mari emoții. Da? Este vorba despre o persoană foarte liniștită. În continuare avem 9 de spade, mult stres pe care îl ai, uite, profesional, te gândești și noaptea și ziua. E un stres aici pe care îl ai în legătură cu munca, în legătură cu banii. Pentru unii poate să fie și un stres nefondat, adică vă stresați foarte tare că nu știți ce urmează sau nu știți ce răspuns trimiți sau un stres care are legătură cu ceva nou.
Apoi avem pajul de cupe. Uite, aici poate ai ceva de scris în următoarea perioadă, ai ceva de notat. De asemenea, poate să fie și o veste bună pe care o primești de la o persoană mai tânără. Da? Hai să vedem, 9 de spade. Avem așa, 9 de monede, 2 de monede, asul de monede. Nu știu, poate ești stresat aici în legătură cu banii, în legătură cu munca, în legătură cu ceva ce ai de făcut. E ceva important. Poate vă stresați pur și simplu din punct de vedere financiar, poate în legătură cu niște cheltuieli. Mai vreau un mesaj, da? Să vedem, pajul de cupe. Și avem așa, faetonul, marele preot și puterea, o legătură cu zodia leu, zodia taur, zodia rac. Na. Ce văd aici? Uite, o victorie, o bucurie, care fie are legătură cu o persoană puternică din jurul tău. Aici poate să fie un coleg de la muncă, o colegă, sau pentru alții poate să fie o victorie pe care o aveți în legătură cu o provocare în fața căreia sunteți puși. Mai vreau un mesaj. Cavalerul de bâte. Deci aici este o persoană foarte grăbită. Dar pentru unii poate să fie și o creștere legată de partea aceasta profesională. E și ca o obsesie pe care o văd aici, o obsesie, un stres în legătură cu un sfârșit. Doar că se pare că lucrurile pot ieși mult mai bine față de cum îți imaginezi. Patru de cupe. Uite, e o persoană aici obosită, plictisită, cineva care refuză un anumit lucru. Hai să vedem ce zice acest oracol și apoi vedem surpriză. E un oracol nou. Ok. Și avem așa. Ți se spune, uite, sper că noi vom găsi pacea și că vom merge mai departe. Deci cineva care încearcă aici să găsească pacea, cineva care încearcă să te liniștească, cineva care încearcă să acționeze într-un anumit mod. Avem așa, admir puterea și curajul tău. Cineva care ți admiră puterea, ți admiră curajul, simt că nu sunt vrednic de dragostea ta, da? Sau de aprecierea ta, poate să fie și asta. Hai să vedem acum ce zice acest oracol, cu da sau nu. Avem două mesaje, avem așa, noroc, da? E un noroc, doar că parcă e cineva care zice, nu vreau, da? Sau nu-mi place. Deci un noroc pentru tine, din punct de vedere profesional. O veste foarte bună. Ți se spune aici să întrebi din nou, deci dacă nu ai înțeles, să întrebi din nou pe cineva sau într-o situație anume. Surpriza, împărăteasa și 7 de bâte, ok, o legătură cu o zodie venusiană, taur sau balanță. Surpriza are legătură cu o femeie foarte hotărâtă, sigură pe ea. Este vorba despre o femeie care are o funcție de conducere. Fie în casă, fie la muncă, fie undeva anume. Este o femeie care se respectă, o femeie care se răsfață. Dar surpriza de asemenea poate avea legătură și cu cineva care e hotărât, e determinat să vină către tine. Cineva e hotărât, e determinat să se relaxeze, poate, să se simtă bine. În unele cazuri, văd aici și energia unei femei care e ca și cum dă ordine, da? Zice, gata, lasă-mă în pace, am de lucru. Sau surpriza poate avea legătură și cu un curaj fantastic pe care o femeie din jurul tău îl are.
5 de spade, regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Surpriza are legătură, uite, cu o femeie foarte sigură pe ea. Este o femeie care face bani sau este vorba despre o femeie foarte hotărâtă, o femeie care poate se respectă foarte mult, da? Și posibil ca persoana asta să reacționeze într-un anumit mod. Ia să vedem 7 de bâte. Și avem așa, 6 de monede, 7 de bâte. Surpriza are legătură, uite, cu niște bani pe care persoana asta ți-i cere sau bani pe care îi dai. Poate avea legătură și cu o femeie care are curajul să-și cumpere ceva, are curajul să acționeze într-un anumit mod. Și avem 10 de spade, deci, repet, are legătură cu sfârșitul acesta. În unele cazuri, uite, poate un sfat de la o prietenă sau o încurajare pe care o primești de la o persoană dragă ție, te-ar putea ajuta să închizi ceva, să închizi o etapă în viața ta. Bun, hai să vedem acum, uite, ce zice acest oracol pentru surpriza ta. Surpriza vine de la o femeie sau poate să fie, nu știu, că tu ca femeie începi să te respecti, să te iubești mai mult. Și avem așa, pentru că tu ești pregătit pentru un nou început. Da? Deci din acest motiv, acest sfârșit apare, că e vorba de un sfârșit, asta e clar. Și uite, e ceva care n-a fost terminat și de asta revine, ca să termini și ca să te concentrezi pe această nouă oportunitate. Și că mai e ceva de învățat și cu siguranță vei învăța. Da? Și că nu ești pregătit încă, mai e ceva de învățat. Eu cred că are legătură cu ideea de a te iubi, de a te respecta. Hai să vedem ce zic frunzele de ceai în toată povestea asta. Avem o cămilă, perseverență și vei depăși problemele. Deci aici ți se cere să ai puțină răbdare, ți se cere să iei totul încet, sigur, matur. Apoi avem strugurele. E timpul să ieși, să te distrezi, să te simți bine. Iar apoi avem țestoasa, încet, dar sigur. Încet, dar sigur. Deci aici poate să fie și o încetinire, da? E ca și cum zici, uite, ia o pauză pentru mine, ia o pauză să mă încarc, ia o pauză să mă concentrez mai mult pe mine. Și aici avem măgarul. Cineva este extrem de surmenat, da? Cineva este extrem de solicitat și nu e capabil nici să se schimbe. Și o persoană și încăpățânată care duce tot în spate. Poate are legătură cu o astfel de persoană în jurul tău sau cu tine, da? Avem o poziție de autoritate. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem cel care aleargă, o persoană cu o dependență într-o relație, frică de intimitate. Și avem șarpele, competiție, inamic, o femeie inteligentă și o altă femeie. Da? Cineva care întoarce capul după altcineva. Poate să fie și cineva care zboară din floare în floare și e ca și cum zici, domnule, vreau ceva stabil, vreau ceva serios. Și avem un cuțit înfipt în spate. Durere, separare, atac șocant. În dragoste pentru unii. Repet, mie mi-apare acest sfârșit. Hai să vedem ce zice acest oracol. Deci această femeie schimbă regulile jocului, așa simplu să transmit. Avem așa, numărul 33, vei reuși ce gândești.
Avem planeta Pluto, zodia Scorpion, mesajul schimbare și apoi avem odihnă amiază. Eu cred aici că are legătură cu o schimbare care pur și simplu ți aduce liniștea. Este o schimbare care pur și simplu te ajută să te odihnești, da? Sau poate să fie și o pauză pe care o iei. Mai vreau un mesaj. Avem lecție, planeta Saturn, zodia Capricorn, zodia Vărsător. Deci poate să fie și o lecție pe care o primești. Iar apoi avem luna iulie, cifra 7, zodia Rac, zodia Leu, o bucurie mare. E ca un fel de revelație, dar repet, eu cred că are legătură și cu femeia aceasta care reacționează într-un anumit mod. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.